Mă numesc Oana Enache și este cam a treia oară când am această experiență minunată aici cu tehnologia e-System. Nu doar eu am avut această experiență, părinții mei au avut și soțul meu. Încântată de fiecare dată când vin aici, pentru că de fiecare dată pot să observ că sunt efectele destul de rapide. Ultima oară când am venit aveam o foarte mare iritație pe față și doar după 2 ore de sistem deja a început să se ducă, apoi după o noapte de somn acasă, a doua zi era ca și cum nu exista nimic pe fața mea. Acum iar mi-au apărut niște chestii și am revenit la e-System, bineînțeles. Este ideal dacă reușim să venim frecvent, pentru că eu una simt că mă ajută foarte mult, mă susține foarte mult în procesul meu de autovindecare. La părinții mei efectele au fost minunate, ei au venit și au stat peste noapte la e-System, ei fiind cu probleme mai serioase, tatăl meu având o atrofie cerebrală. L-a ajutat foarte mult pentru că l-a ajutat foarte mult pe oxigenarea creierului. Pentru mama a fost foarte important pentru că ea mi-a spus atunci că a fost ca și cum s-a născut din nou. Recunosc că prima oară, după 2 ore doar de stat în e-System, prima oară la fel a fost aceea senzație, a fost și pentru mine. M-am născut din nou. Eu spun ce experimentez eu, dar eu cred că fiecare dintre noi avem o experiență unică și până nu simțim, nu prea avem cum să știm doar din ce ne spun alții. Știu că pe soțul meu l-a ajutat foarte mult pentru că el nu a mai sfărăit pentru vreo 2 luni. Și dar recunosc că l-a ajutat cu o problemă la genunchi și de atunci el nu a mai avut acea durere. A avut un fel de inflamație, ca un fel de gâlmă acolo, după 2 ore de e-System a dispărut total și nici măcar în ziua de astăzi nu a mai apărut. Și iar sunt aici pentru că iubesc acest sistem și îmi doresc din tot sufletul să vin cât mai des posibil. Vă recomand din tot sufletul să ajungeți la Quantum Space, la noi în țară, în București, pentru că aici cu siguranță că vă veți simți ca acasă, nu doar datorită tehnologiei, ci datorită oamenilor care sunt aici și ne-au adus această tehnologie și oameni care le pasă de oameni. Vino să experimentezi tehnologia e-System la Quantum Space București.